Ok, deci nu cred că îmi mai amintesc pe unde am luat-o pe acasă. Știu că am pornit fix cum am terminat al 5-lea episod, am să fac așa câte 3 episoade. Nu l-a postat. Să fac. Așa și bam și... Mamă, cât e mă asta? Nu. Ironul meu. Ironul meu bun. Și pac, că trebuia să mă duc pe partea elaltă. Pe partea elaltă. Sigur s-a făcut seara, dar în fine. Ăia sigur se bagă în case. Și nu are cum să iasă fix ăla. Cum eram îmbrăcat, avea ceva alb spre gri. Și pac, am ajuns în alta, bă. Sau e aceeași, doar că... Dar ce caută cu schiții ăștia marini? What? Ok. Ciudat. A murit un creeper și sper că l-a murit și el. Și că itemele mele nu o să dispară. Că am belit-o rău, pentru că acolo aveam toate itemele. Știi de ce m-am mâncat în curs să merg aici? Și what the fuck? Chiar m-am mâncat să vin aici. Haide înapoi. Puteți să mă bag, uite, pur și simplu. Pam, și a murit și scheletul. What the fuck. Pam, shit. Hai mă, ieși acasă, prostul drecu. Hello. Shit. Deci am acum 4 săgeți înfipte în mine, n-am turnat cop. Uite. Hello. Suca. Ce chestie nea? E săgeată de la handicapatul ăsta. Mamă, ce am făcut, mă? Aici am. Haide să intrăm înapoi în ușă, ha? Nu aici. Am și gata, nu mai intră. Nu mai intră nimic, nu mai este nimic. Poate doar un paianjen de la veninos de cave. Trist. Ok, hai să mergem să facem maia de căluț. Și sper ca nimica să-mi omoare căluțul, pentru că mi-am consumat vreo 10 wheat și un măr. Ok. Deci îmi trebuie ață. 1, 2, 3, 4... perfect! Nu pot să-l aduc. În fine. Ok, cum era? 1, 2, 3, 5... Pac și pac. Și pac în câtul meu.
Deci asta e o chestie care nu înțeleg și îmi trebuie așa și chiar nu văd cum aș putea să fac așa. Pam, pam, pam. Și nu este nimic din chestia asta și chiar nu înțeleg. Păi dar pe net cum era? Netul, păi da, netul, ce vrei să faci? Ok, hai să mai prăjim niște carne și hai să dormim. Hai să mâncăm ceva. Uite, pus. Oh, nu, uite. Pam, pam. În fine, pam și pam. Uite, frumos. Ca bună ziua. Și bună ziua e frumos. Sau să rămână, sau în fine, ce-o fi. Sau hai să îmi apăr căluțul și hai să-l iau de acolo și hai să fac așa. Și hai etc. și hai etc. Mamă, eu trebuie să iau pietra aia de acolo. Sper că n-a dispărut de acolo, adică să dispară. Bun. Deci și mi crede din coadă și e talent că e alb. Și pam. Ah, iar să dau un cal. Ok, hai să-mi iau tot gardul ăsta. Mamă, de 2 ori am. Bun. Pam. Bă, tu nu pleci, mă, de aici. Ce faci? Unde crezi tu că pleci? Îmi blânzin căluțul, ei. Dar eu cu asta pot să-l port oriunde vreau. Adică să-l trag și după săteanul ăla. Și să mă duc să mă aduc. Și pam. Tum, tădum, tum, dum, tum, dum. Și pam, și m-am pus și pam. Pe care merge. Bă, zicea că aș avea ușa, mamă. Îi pot pune un leather. Îi pot pune un fer. Mamă, ce fel face calul. Deci chiar nu pot să-i pun nimic. Deci nu pot să-i pun nimic. Nu contează. Hai da acasă, căluțul meu. Hai da. Și pam, fii atent, nu vine. Mamă, ce sprint are și eu. Pam. Halo. Gata? Ai terminat? Bun. Hai în casă. Hai da. Mă, tu intri, mă? Stai, mă, că asta. Shit. Nu intră, dar în fine, pentru că el o să intre. Bun, sparge și ușa, dar asta este pentru o cauză nobilă. Eu chiar nu înțeleg de ce nu intră. Ce am în chest? N-am nimica, mamă.
Hai da. Căluțul meu fericit. Unde să te pun? Te pun acolo în colț. Pam și te pus. Și mai căluț fericit. What? Sunt un căluț fericit. Căluț fericit. Sunt un căluț fericit. Fericit. Yay! Pam! Și pam! Și mamă, unde ești? Și pam, că am ușă. What the fuck? Și pam, că am ușă. Pam, pam! Și gata, boss! Te iau până la os. Ok, hai că le iau din nou. Pam. Până aici sus, pam și aici. Îl tai. Pam. Și aici, pam. Mamă, stau cu calul în casă. Ce ciudat mă simt. Stau cu calul în casă. Hai da să mai facem încă un gest și punem partea dublă în partea elaltă și sunt un idiot. Și să nu spui că aici, aba da. Pam, pam, boss. Sunt un căluț fericit, căluț fericit. Sunt un căluț fericit, căluț fericit. Pam, și m-am murit. Și pam! M-am sufocat într-un... Bă, mi s-a urcat itemele pe acoperiș, bă. Prostul dracu. Pam, pam! Și sunt din nou idiot. Și pac, uite că am dat tabla de level 2. Un item ceva? Nu. Un item? A, uite. Perfect. Pam. Mersi. Și pam. Mersi. Bă, deci îmi trebuie o șa. Deci mă duc și caut o șa. Mă duc să mai iau niște cărbuni. Și mă întorc. Nu știu câți cărbuni mai trebuie, dar iau 3. Să fiu simplu. Și dau un emerald. Dacă e să găsesc culul cu o șa, frate. Deci unul chiar trebuie să dea o șa. Trebuie să fac o șa. Pam, hai să-mi iau. What? Tu de unde ai mai apărut? Fuck off. Tu ăsta de unde a mai apărut? Hai da, sparge! Una! 2 3 și pac, am plecat. Pam! Și pam, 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 hai da! Deci cu calul ăla chiar nu știu ce să fac. Știu că eu nu vreau să-l îmblăzesc, doar că nu știu de unde să iau șa. Și dacă dau un emerald, văd eu ce cumpăr cu un emerald. Uite, pam, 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 pam. Halo, my little căluț. Hai da, să iau. În fine, era ceva pe aproape. Hai da la moș. Se duce în coș.
Pam, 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 pam. LOL. Își face seara, haide. Aici erai. De ce toți fug? Toți fug. Halo, aici ești, mă, jegule. Na, cărbun. Da?